la canal Vlogger, facem aici cu Maica Popimale. Ciupau Enoch Fordăin. Salut, eu sunt Enoch Fordăin, canalul meu în descriere. Ce să începem? Da, acum. Ce face Enoch? Încep, te aștept și pe tine. Enoch, dăm tableta. Acum. Hai. Oh, hai. Enoch, Hai. unde mergem? Hai, dai Vlogger. Unde mergem? Ai luat tableta? Da. Așa. Unde mergem, Enoch? Haide, lasă firul. Unde mergem? Haide, jucăm, hai. Unde mergem? Vină după mine. Unde e aici? Deci. Hai să luăm lemn. Eu iau pe Eu ăsta. iau pe ăsta. Bine, hai, ia după ăla. Enoch, când trebuie topor. Așteaptă mai întâi să luăm lemn. Da. Îl iei pe tot, da? Da. Dacă ne ajung acolo. Mai am. Și am văzut că a strâns pentru Da. Max și Pisica. A strâns Darius Vlogger 20 de like-uri. Așa. Am mulțumesc ca sunt de like-uri. Dacă nu uitați, apăsați butonul de like. Dacă vreți să mă apac, e viitor cu Pisica dacă mă aveți. Și cu Enoch Fordăin. Și cu Enoch Fordăin. La Minecraft. Acesta este de-abia primul episod. De unde ești? Am găsit o mină. Stai până, e adâncă, nu mergem bine. Hai, vină. Eu mă duc. Nu! Vreau să văd. Darius, nu! Că cazi! Vreau să văd. Cazi! Cosmin, nu! De ce nu te duci? Nu, hai, pleacă! Nu, bă. Pleacă! Nu, da! Vină pe mine! Uite lemn. Nu lua, că avem lemn. Hai, Uite vină pe ce mine! dăm. Vină. Merg și eu, bine. O să ne stabilim un pic aici, uite, aici. Dă lemnul. Tu de ce arăți mine? Dă lemnul. Stai, bă. Adică lemnul de lemnul. Stai, mă. Tu de ce dai mine, bă? E două ori. Bă, ia lemnul ăla. Unde e, bă? Uite-l acolo. Bine, iau eu. Am făcut... Dă-l în coa. Băi, adică meu. Dă-l în coa. Stai, bă. Ia, bă. Bă. L-am luat. Ia un tot nacop. Cude. Unde e? Unde e? Uite-l. L-a luat. Nu mai da. Tu de ce arăți de mine acum? Gata. Haide să căutăm... Aici, vină pe O mine. vină. Nu, vină pe mine. Bine, bă, tu pe tine, Uite ho. oaie. Omorul. Nu omoră. De ce? Da, nu omoră. Nu, omor. A mine puge, ci. Unde mergem? Uite aici. Unde? Fata cu băcea? Coboară, hai. Vină. Bine. Ia piatră, fii atent, coboară jos aici. Nu văd. Va vezi. Unde și tu toate? Așteaptă un pic. Ia piatră. De aici? Da. Cum am cum noi? Eu iau căm să pot fac toate, da? Dai. Acum. Ești lângă mine? Da, stai acolo. Tu ia lemn. Lemn? Da. Nu, ia În loc să piatră. iau lemn. Nu, tu ia piatră. Aici e piata? Da. Pune și bine toate. Am pus. Unde te duci? Nicăieri până pe aici pe... Bă! Cred că am bucata de lemn să fac un crafting table Unde? aici și ca să-ți fac un pickaxe de piatră. Andrei? Ah, Că vină în face. spate. Nu mai poate. Și sper să vă placă aceste episoade cu Enoch Fordăin, canalul meu în descriere. Și de Dalu Vlogger. Cu Minecraft. Cu Minecraft. Ia, bă, în spate. Bă, unde e, bă? În spate. Coboară. Gata, l-ai luat. Cu ce tai eu acum ăsta? Cu o taca la mână? Nu cu celălalt. Eu iau iron-ul. Tu ia piatră, că ne Iau, bă! La câte like-uri facem următorul episod?
a piticat și like-ul. Deci, la următorul episod trebuie să strângem Și apoi că aveam 4 like-uri. 4 like-uri și facem următorul episod. Are cum mai iau, Enoch, cum mai iau? Mai iau, da, de ce? Are aici altă pie dormitorul? Nu, ne facem casa afară. Când? Are Enoch pe ce dormitor? Și unde taci? Bine. Tu ia piatră, bine, stai să spun nouă tot. Punem ce acolo când ajung? Stai că am găsit chem. mult iron. Bă, tot te chem, Andrei. Bine. Te chem, când ajung. Acolo aici. Am 15 bucăți. Mamă, cât căul. Cât am eu? Cât căul am găsit aici. Gata, nu mai lua piatră. Bine, e tunelic. Plecă, du-te înapoi. Nu mă tai. Ai găsit iron. Nu, bine. Ia-l. Nu văd, bine. Stai. Nu te pui toate, sunt departe rău. O, nici nu m-am întors. Punem toate, Andrei. Vino la mine. Bine. Toarce-te. Că iau eu ăla. De ce? După ce îmi dai mie? Da-mi, dă-l mie. Vino la mine, vino la mine. Sunt aici. Da-mi-l. Ce să zici? Căla. Ara, nu, nu. De ce? Hai să mergem sus. Pentru... Dă-te-l pe shift. Dă-te-l pe shift. Hai, vino după mine. Ce? Ai grijă aici să nu cazi. Cum? Ai căzut. Ah. Urcă-te pe acolo. Vino pe aici. Te să fac o scară. Da. Gata, hai, vino. Hai. Să faci noapte. Ce probă? Uite, urcă pe aici, urcă pe aici. Pe aici? Bă, ține, aici. Da, uite, bine. Hai, vino pe aici. Taci. Stai acolo la noi, uite în față. Bine, acum. Am Luca, Andrei! Da, știu. O cheamă Eno. Enoch. Cine a murit o oaie? Un lup. De ce? Unde e lupul? Hai, vino acasă. Hai. Unde e lupul, Andrei? Am Enoch. omorât. Hai, vino aici acasă la noi și să fac... Opa, a cădut. Dă-mi ăsta al tău. Ce? Ce? Cabelul. Nu. Ca să pot să fac... Mi-a luat și tu, mi-a luat. Și tu te-a luat. Pare rău. Nu, e că nu mai am ca să pot să fac ce ne trebuie. Ce? Să fac un tofor, un de-astea. Dă-l. Am uite eu. Dă. Nu pe toate, dau pe ta. A luat? Nu e ăsta. Dă-mi pe ăla. Nu am luat nimica. Dă-mi. Ăsta? E oritul. Da. Ia-l. Și dă-mi cabelul. Păi de ce? Ia-l. L-ai luat totul. Nu eu. L-am luat eu. Am 8 bucăți. Dar nu mai ajunge să fac mult. Hai mă duc cu o mină. Nu, vino cu a, să Trebuie dau... să iau un pic de dată aici lângă tine. Mă duc un pic de dată. Uite, nu să-ți fac o sabie. Hai. A dat cu zombii? Nu. Hai pe tabie, bă. Dă-mi. Uite, bă. Dă-mi cobblestone să pot să fac. Nu e la cobblestone-ul. Care? Ăsta e. Da. Cât ai filmat? 9 minute, mai filmăm un pic. Vezi De că nu- ce? Vezi că nu mi l-ai dat? Bă, da. Bă, nu. De ce arăt? N-am dat bă? la tine. Bă, da. Hai, dă-l încoa. Stai, bă, dau. A luat? Totul ai luat. Dă-te mai poate. Tu să te dai mai Dă-te. Eu m-am Darius. fricat, uite. Darius, dă-mi cobblestone-ul. Aruncă-l. Dă-te. Aruncă-l așa, ca să pot să-l iau. Te-a luat? Nu pot, uite. Gata. Hai, vino la mine.
Ce facem? Dă-te. Enoch, după ce mocată... Nu, acum așteaptă. Când? Mai încolo un pic. Când? De ce mai încolo? Atâtea furnale, nu mai da. Nu mai duc. Stai să punem furnalele. Da. Și încheiem și noi episodul. Când? După ce pun astea. Nu mai da! Gute. Cude? Hai mai jucăm? Mai Nu jucăm? jucăm off camera. A? Nu jucăm off camera. Eu dau pe mată pata. Jucăm pe mapata. Nu știu, mai vedem. Și vineri. Deci... Dai ochii. Hai tatu la... Nu acum. Deci vineri Nu chideți. la ora 14 Curat pai pe... facem un live. Da? Un live Hai stream. tatu la mea atunci eu. De ce like-ul a episodul ăsta ce a episodul ala Hai tot îndemn și noi 10 like-uri. Pa, pa, pe data viitoare mă apăcem un episod. Închide